Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, situația în care ești, care e problema, care e soluția, ce urmează, rezultatul final și surpriza. La baza pachetului avem peștii și soarele, deci e o perioadă de abundență, da? Este o perioadă bună, poate să fie și o perioadă în care pur și simplu ai o mai mare încredere în tine. Unii poate sunteți într-o perioadă în care aveți parte de un succes, de o victorie. Ce mai văd e că poate să fie și o perioadă de tăcere, de liniște, de împlinire. Văd totuși că ceva aici este ascuns, e ca și cum fie ai ascuns în tine o comoară, un talent, un har, ceva special și încă nu ai conștientizat, posibil momentan să fie doar anumite raze de soare, raze din acest talent, semne care se arată în fața ta. Pentru alții, în schimb, simt aici că e ca și cum stați pe o comoară și încă nu o vedeți. Da? Mirosiți ceva, dar încă nu e 100%. Pentru alții, pur și simplu, e o perioadă în care vă concentrați foarte, foarte mult pe sfera financiară. Bun, hai să vedem în plan personal. Avem așa florile, da, momentan, și scrisoarea. Văd aici niște discuții sincere pe care le ai cu cineva, sunt discuții de la suflet la suflet. Mai văd aici clar și un moment în care relaționezi foarte bine și foarte frumos cu o persoană dragă. Ce mai văd aici e faptul că te afli într-o perioadă în care dai dovadă de sinceritate, ești într-o perioadă în care pur și simplu simți nevoia să fii liber sau liberă, să te bucuri de viață. Poate chiar o discuție sinceră pe care ai avut-o cu cineva anume sau o discuție pe care urmează să o ai. Da, hai să vedem, uite aici văd și multe discuții, fie legate de energia feminină, pentru că văd florile, fie multe discuții cu prietene, nu știu, persoane din familie, colege de la muncă. Problema, care e problema? Problema aici avem talismanul, da, inelul. Aici poate să fie, nu știu, problema și faptul că într-o relație poate doar se vorbește, dar nu se întâmplă nimic fizic. Adică aici cumva problema poate să țină și de faptul că nu se oficializează relația, problema poate să țină și de un angajament pe care cineva și l-a luat undeva anume. Și ce mai văd eu aici e foarte puternic, e faptul că problema de asemenea poate avea legătură cu faptul că nu se găsește un punct comun. Da? Poate e cineva care are de luat o decizie și încă nu e hotărât ce să aleagă, încă nu e hotărât ce să facă. Bun, hai să mai clarificăm puțin. Vreau să vedem despre ce e vorba totuși în situația asta. Și avem mireasa și o poartă aici. Deci mare legătură, nu știu, cu un vis pe care cineva îl are, fie un vis de a deveni mireasă, fie un vis de a fi undeva iubită, respectată, suspusă. Mai văd totuși niște discuții extrem de frumoase și un fel de vis care poate să devină realitate. Ce văd eu aici e ceva care se mișcă foarte lent și e posibil din acest motiv ca cineva să nu mai aibă răbdare. Hai să vedem care e problema. Cineva aici stă și analizează prea mult o situație. Cineva are prea multe responsabilități. Uite, e vorba de o persoană cu care, nu știu, e ca și cum te lupți cu morile de vânt. Omul ăsta are perioade, uite că e vorba de un bărbat în unele cazuri, are perioade în care vine în viața ta, rămâne, e acolo inspirat, e acolo implicat cu tot sufletul și are perioade în care nu mai vine, da? Pleacă, se retrage, hibernează. E o situație încurcată din ce văd eu aici, da? Problema. Inelul, uite, iar a ieșit inelul. Problema e lipsa inelului, simt eu. Da? Lipsa angajamentului, lipsa unei relații, lipsa unei persoane, uite, care să aibă o direcție foarte clară în viață. Șarpele, aici e clară treaba, da? Mai e implicată o persoană în toată povestea asta.
Poate știu eu, problema are legătură tocmai cu faptul că situația aceasta nu e tratată într-un mod serios. Fie că discutăm despre un loc de muncă, fie că discutăm despre o pasiune, fie că discutăm despre dragoste. Eu așa simt să transmit că aici ceva nu e tratat într-un mod corespunzător. Uite, parcă e cineva care are și niște vicii aici. Ca o travă. Dragoste și coroană. Aici, da, problema e că cineva nu te respectă, da, așa cum trebuie, sau cineva nu respectă ideea de iubire, ideea de apreciere. Hai să vedem care e soluția. Soluția e sfârșitul. Da? Soluția e clară. Soluția e despre a ieși din această situație toxică, complicată. E cineva care are mai multe opțiuni, cineva care nu e stabil. Și aici e clar, soluția, repet, vine cu un sfârșit. O închidere. Ia să vedem ce e cu soluția. Ceasul. Soluția e, uite, avem ceasul care e oprit la ora 2. 2 fără 5, da? Două persoane care nu prea sunt întregi. Sunt niște jumătăți de măsură aici. Deci soluția are legătură cu faptul că lucrurile astea se închid. E ca și cum a venit timpul. Mai e foarte, foarte puțin, simt eu să vă transmit. Uite, pentru a face curățenie. Și din nou mă apare bărbatul ăsta. Care e soluția, da? O cotitură și avem iarna. Uite, lucrurile pot lua o cu totul și cu totul altă întorsătură în anotimpul de iarnă sau într-o perioadă în care e mai rece afară, poate să fie și o zi mai norată sau o zi mai răcoroasă. Da? Soluția e o schimbare la 180 de grade, da? Dar e despre adevăr, puritate. Ia uite, sunt niște bagaje aici care atârnă greu. Avem norocul și banii. Ei, soluția asta poate să vină și printr-un noroc financiar pe care îl ai. E ca și cum cineva dă lovitura. Cineva are parte de o bucurie. Dar, repet, soluția e clar. Aici e vorba de un sfârșit, uite, o hotărâre, care cu siguranță se va lua. E și o legătură foarte puternică aici, pe care cineva o are. Ce urmează? Avem steaua și cu păsările. Ce urmează? O veste pe care o primești în legătură cu o călătorie. Poate să fie și o veste aici pe care o primești în legătură cu un drum. Sau poate să fie și că cineva vrea să-ți vină în vizită, cineva vrea să-ți spună ceva. Poate pentru unii să fie aici și o situație care se petrece și care are legătură cu un drum. Da? Uite, aici ce văd eu, uite, un cadou pe care îl primești, o veste bună pe care o primești în legătură cu situația asta. Poate să fie și că începi să te valorifici mai mult. Scrisoarea și vulpea aici. Ei, cineva, uite, care iar minte, da? Sau o persoană vicleană în toată situația asta. Deci e o persoană foarte vicleană care mie mi-apare. Cineva iar minte, cineva iar promite. Și avem melcul. Da? Cineva care iar încetinește. Cineva merge cu frâna de mână trasă. E o persoană care nu... Melcul și crucea. Dragilor, aici eu văd că e o suferință lentă. E ca și cum cineva te face la psihică aici, ușor, ușor, dar eu văd clar că cineva e posibil să răbufnească. Da? Pentru că e posibil ca o persoană să nu mai accepte. Ia să vedem rezultatul final. Da, rezultatul final e o hotărâre. Da? Cineva hotărăște să pună punct la o suferință, la o durere, la un sacrificiu. Cineva aici hotărăște să se concentreze foarte mult, da, pe sufletul său. Cineva se hotărăște să pună punct la această problemă de încredere. Poate chiar o încredere trădată.
Hai să vedem ancora. Șoarecul și barza. Aici e vorba de o hotărâre care vine și care are legătură fie cu o persoană care are probleme financiare, fie de sănătate, fie este vorba despre o persoană care are niște probleme legate de un copil, probleme legate de o schimbare în viața sa. Secera. Da? Deci aici e clar, să ia o decizie, repet, legată de un sfârșit și cineva e posibil să primească ceea ce merită. Ia să vedem crucea, ce spune. Da? Crucea e vorba de un sacrificiu foarte mare, o legătură foarte mare. Da? E ca și cum aici, dacă e vorba de o suferință în partea personală, e ca și cum lași partea personală deoparte și te concentrezi pe cea profesională. Pentru că văd aici o bucurie, o realizare, e ca și cum îți conștientizezi puterea, îți conștientizezi darul. În unele cazuri poate să apară cineva nou. Și surpriza în toată povestea asta e ok, da? Surpriza are legătură cu o soluție pe care fie cineva o găsește, fie tu o găsești, da? Pentru alții simt aici că e vorba de un nou început care seamănă foarte mult cu ceva din trecutul vostru și care, bineînțeles, în acest moment va apărea pe neașteptate, doar că e total diferit. Mai vreau un mesaj. O persoană înțeleaptă. Surpriza aici poate să fie o soluție care apare de la o persoană înțeleaptă sau surpriza aici, bineînțeles, poate avea legătură cu o conștientizare pe care tu o vei avea. Deși avem așa, bărbatul, muntele și căsătoria. Surpriza aici, repet, poate avea legătură cu un bărbat foarte puternic, sigur pe el, cineva care își dorește ceva stabil, ceva de neclintit din loc, cineva care e în stare de orice pentru ideea de cuplu, pentru ideea de relație. Deci niște sfaturi de la un om foarte înțelept, sfaturi pe care le primești. Am întrebat din nou ce o să te mire și avem oglinda și banii. Da. O persoană serioasă pe care o întâlnești, este o persoană exact ca și tine, serioasă, ambițioasă, care își vede de treaba sa. Globul, aici și luna, dragilor, aici pot fi lucruri care ies la suprafață. Ia uite, că avem și felinarul, da, aici pot fi niște lucruri mai puțin curate, să zic așa, da. Și repet, e cineva care se luptă aici cu morile de vânt. E o situație care tot se repede, adică e ceva aici ce nu poate să fie rupt. Sau e ceva ce nu se poate întrerupe. Sau poate să fie ceva ce așa e menit. Dar mie tot îmi apare că e ceva legat de o persoană nouă. Uite, e o persoană foarte hotărâtă aici. O persoană care îți poate aduce multă liniște, să știi. Este o persoană regală, cu un aer regal. Sau poate să fie și o realizare foarte mare. Da, hai să vedem ce spune și acest oracol. Avem copil interior, deci uite, avem aici o persoană sinceră, o persoană cu sufletul deschis, o persoană care iubește cu tot sufletul, o persoană sinceră, iar apoi avem a renunța. Deci aici ți se cere să renunți la ceva anume. Poate să fie și despre a renunța la o situație care nu e suficient de matură, dar e și despre a te maturiza, simt eu să transmit. Și aici avem atenție la semne. Deci e clar aici că ție ți se vor arăta niște semne care te vor trezi la realitate, care îți vor arăta drumul. Mai vreau un mesaj.
tentație. Și aici, repet, e ceva legat de o altă persoană sau e ceva legat de o pasiune foarte mare pe care cineva o are. Că uite, este despre a-ți vindeca anumite tentații. Uite, e un suflet pereche aici care te poate ajuta să-ți vindeci anumite tentații, anumite lucruri. Avem frumusețe, respingere. Hai să vedem ce spune acest tarot în toată situația asta. Din nou, mi se repetă mesajul. Deci mi se repetă mesajul cu mai multe opțiuni. Uite, avem aici pe cineva care are mai multe opțiuni. E cineva care visează cu ochii deschiși, cineva care e în lumea sa. E o persoană care e posibil să nu vadă realitatea foarte clar. Iar apoi avem cavalerul de spade. Deci aici poate să fie și o persoană foarte grăbită, cineva care nu are răbdare, cineva care acum cunoaște pe cineva, după aia altă persoană. Dar, repet, poate să fie și un personaj mai agitat aici, mai repezit din fire. Justiția, da, în legătură cu zodia balanță, mai avem îndrăgostiții, dar aici, ce văd eu, e și despre o decizie importantă, e ca și cum se face dreptate. Da? Uite, avem îndrăgostiții. Foarte mult îmi place tarotul ăsta. Îndrăgostiții aici. Persoană care nu știe în ce direcție se duce. Mai poate să fie și cineva care vine și te trezește la realitate. Dar ce anume? Asul de monede, o dovadă fizică palpabilă care apare sau o reușită din punct de vedere profesional. E ceva care pur și simplu îți ridică stima de sine, e ceva ce te ajută, dar mai văd, uite, avem marele preot și marea preoteasă. Posibil să întâlnești o persoană care seamănă foarte mult cu tine, o persoană cu care te poți sfătui, o persoană care are un nivel înalt de cunoaștere. Poate pentru unii, știu eu, e ca și cum întâlniți o persoană care chiar și face ceea ce spune și atunci, făcând comparație cu ce a fost, e totală diferență. Da? Și atunci decizia se ia. Îndrăgostiții și avem și 8 de monede. Posibil persoana asta să apară prin intermediul locului de muncă. Da? Posibil și asta. Din nou a ieșit marele preot, da? Deci aici surpriza în toată povestea asta are legătură cu o relație serioasă, o căsătorie, o colaborare importantă, o persoană respectată și din nou avem 8 de monede și 4 de monede. Deci e cineva care ține foarte, foarte mult la munca sa sau cineva care ține foarte mult să și pună în practică ceea ce spune. Da? Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.